Hai, hai. Stați, mă, că nu înțelegeți, mă. Grupul nostru nu face discriminare între tipurile de dependență sexuală. Apoi poate să ridicat, ăsta e o piatră de pe inimă. Dar să vezi numai ce bălovan îi se va pune ei. De nenumărate ori că provocările și condamnările la persoane nu fac decât să precipite comportamente violente și să ducă la pierderea controlului. Ce mă luați, dar nu e vorba de rase, mă. N-auzi? Că ăsta vorbește că e homosexual, mă. Nu-i vorba nici de rase, nici de animale. Dragostea-i ca și o râie, te mănâncă și încălcâie. Dragostea-i ca și o râie, te mănâncă. Și voi, dă-ți așa ca înainte, mă, nu vreți să schimbați nimic. Mă, dar rău ar fi să vă însușiți și voi o concepție, ceva. Nu? Ei, dați-l, mă. No, mă, dar de când cu Uniunea asta nu mai ai voie nici să glumești aici, mă. N-auzi, mă, n-o vezi dacă ți-a trebuit Uniune, no. Dar mie nu-ți trebuie, mă! Mie! Dar ce mie? Dragostea-i ca băutura, când o bei te ia căldura. Da, dar ce ești, da? Cum ce-s, mă? Uită-te la mine, sunt bărbat ca toți ceilalți. Și ce, mă, cine nu vrea, mă, sex oral, mă, numai eu, mă? Ia, hai să-l întrebăm pe Lații, Lații! Nu, domnișoara Ofelia, eu vreau să urmăresc ce zice omul ăsta, da? Vreau să văd că cum face, că cum tratează problema, că eu nu... Nu-i așa mi-o zis Mărioara, că aici trebuie să viu să tau găina. Cine iubește și spune ăla nu e om pe lume.